locomotiva mecanică. La cât e plecarea? La cât e plecarea? 1 și 10? La ora 1, da. Am înțeles, acum. Într-un minut va pleca. Plecat. Sper să-și ajungem. Și antena 3 aici. Să vedem cum va fi noul traseu. Este prima dată pentru mine, cum spuneam, inaugurat de o lună de zile, câteva zile. Nu știu dacă se aude, dar trenul cu abur trece prin sat, din Moldovița spre Vatra Moldoviței. În spatele meu, casele oamenilor, sunt 3 vagoane, 4 vagoane, 2 închise, 2 deschise. Iarna sunt mai vagoane închise. Durează mult? Da, 20 de minute. Cam așa. Și la spre Algestru o oră sau? Da. O oră. Expertul mocănițe. Ești de aici, din Vatra Moldoviței, nu? Da. Da. Astăzi biletele au fost cu rezervare. Rezervările se anulau cu 10 minute dinainte de plecarea trenului, dacă aveai noroc când ai bilete. Am umplut fața de cenușă. Dar când s-a deschis linia asta? Acum o lună? Acum 2 săptămâni. 2 săptămâni, nu? Călinile se bifurcă și în fața mea este mănăstirea Moldovița. Asta e mănăstirea, nu? Și în Vatra Moldoviței sunt plimbări cu trăsura. Știu că e foarte frumoși. Și locomotiva care întoarce.
La ce oră este întoarcerea? La 2:10 puteți merge la mănăstire. A, deci până la 22:20. Ce mai am... 2:10. Da, la 2 să fiu înapoi. Da. Am înțeles. Mersi. Jumătate de oră se poate vizita Mănăstirea Moldovița. Care este la 20-30 de metri de locul unde a oprit trenul. Gara Vatra Moldoviței. Mi-ar fi plăcut ca popasul să fie mai mare de 30 de minute, să fi avut timp să vizitez și mănăstirea pe interior, dar trebuie să prind înapoi trenul. Este timpul să ne întoarcem spre Moldovița.